Hey there YouTube and welcome to this tutorial / presentation of the game Ark Survival Evolved. The things you need to know about this game. This game is the shit, of course, only if your computer handles it. The action is based on a remote island inhabited by humans and dinosaurs mostly, but not in prehistoric times. It's more like a Jurassic Park version of the Hunger Games. There is no info about this details for now, but the game is still in early access, so probably they will address this issue in the near future. In order to enjoy this game, your computer must comply this minimum requirements. 64-bit based Windows 7 or 8, 2 GHz dual-core processor, 4 GB of RAM, 1 GB graphics card, DirectX 10 compatible, and like 20 GB free space on your hard drive. If you have the minimum requirements, it should work just fine, even if not with all options in Epic. This is a configuration where I found good balance between quality and performance. Make sure resolution scale is at maximum, or your image will be pixeled. View distance is something I find important, so I set it on Epic. Post-processing and shadows at low, unless you have a very good gaming PC. Next important settings are the sky and ground details. This refers to the quantity of clouds and extra grass you will see in-game. Each of it consumes about 7 FPS on maximum, but I don't find it necessary. With less than a quarter you have more than enough visual details. Motion blur is something you won't perceive unless you have post-processing on Epic, so leave it unchecked. Distance field ambient occlusion makes things a bit more real, but the difference is not worth the 5 to 15 FPS that will take away from you. And the last important setting is mesh level of details, which it has to be on full or you will see an ugly and annoying piece of paper-like image when you cut down a tree. Okay, now let's talk about the servers. It feels a bit like Counter-Strike list of servers, so it's not difficult for those of you who played it. You can find here the official and unofficial servers, sort them by name, online players, and ping. If you make a survivor in any server, you can easily find them in this tab called My Survivors. Even so, I recommend you note down the servers because sometimes you can't see the entire name of the server, and the part you can see is identical in some of the official servers. We can also create our personal server and play in LAN, alone or with friends, or host a public server. Here it's worth mentioning that you can transfer a survivor from a server to another as long as it does not have this option checked. For those of you who will play for the first time, I suggest a local server, or APVE1, but in any case it should not be a hardcore one. If you die on a hardcore server, you have to start all over again from level 1 with nothing in your inventory. In all the other ones you can revive in a different location with the same level but without items. And believe me, you will going to die a lot in the first days. So after loading on a server for the first time, we will have to configure our survivor. Choose the gender and mess it up big time. We don't want Brad Pitts around, just cavemen please. For now the game's objectives are survive. At least in the first days of the game and first levels you need to focus on surviving. If you manage to do this and you gather some materials and learned some abilities called endergrams, you can start focusing on evolving your settlement, weapons or even train some dinos. But remember to always be careful where you leave your character when you want to quit the game, being that once spawned your character won't disappear from the map when you disconnect from the server or quit the game, it just falls to the ground and remains there until you reconnect, but in the meantime it can be robbed or killed by another player, or eaten by a dino. Other possible in-game objectives are, make friends and create tribes. In this moment all the objects and pets you own become common goods for all the tribe to use. We can also make enemies, with whom fight every now and then, try to destroy or loot their bases, etc. And for the moment one of the final objectives is to call upon a mythical creature in one of the towers you can find throughout the island and try to defeat it in order to achieve some rare and scarce items. Quite an impossible task to complete by oneself. It will require the help of your tribe, all together joining forces, like a little army of humans and their tamed dinos. I don't know if I already said it before, but this game is the shit. Well, at least in my opinion. I hope you will enjoy this game, and if you liked this video don't forget to subscribe, like, and share. Hola YouTube y bienvenido a este tutorial o presentación a toda hostia del juego Ark Survival Evolved. Las cosas que tenéis que saber sobre este juego. Este juego es la leche. Eso sí lo aguanta tu PC. La acción está basada en un lugar habitado tanto por humanos como por dinosaurios, aunque no parece que el tiempo sea totalmente prehistórico ya que hay armas y cosas bastante actuales. Es un poco una versión parque jurásico de los Juegos del Hambre. Por el momento no hay ningún dato oficial sobre el tema por parte de los desarrolladores. Igual esta información saldrá más adelante cuando el juego estará acabado. Para jugarlo, los requisitos mínimos son sistema operativo 64 bits, Windows 7 u 8, procesador de 2 GHz dual core, 4 GB de memoria RAM, gráficos con 1 GB de RAM compatible con DirectX 10 y unos 20 GB de espacio disponible en el disco duro. Si tienes estos requisitos mínimos, debería funcionarte aunque no sea con niveles gráficos en Elite. Aquí os dejo la configuración a la que yo llegué después de varias horas de pruebas y que considero óptima entre calidad y rendimiento. Vamos a asegurarnos de que Resolution Scale está a full para que no quede pixelada la imagen. Del siguiente apartado, yo encuentro muy importante y útil el View Distance, así que esto a Epic. Post-Processing y Shadows no lo subáis a no ser que tengáis ordenadores muy potentes. Las siguientes dos opciones a full nos comerán unos 7 FPS cada una para darnos mayor cantidad de hierbas o nubes, pero aún en niveles bajos yo encuentro suficientes detalles sin necesidad de perder unos 14 frames. De este siguiente apartado, el Motion Blur no hace ninguna diferencia si no tienes el Post-Processing en Epic. Distance Field Ambient Occlusion es una opción que hace que de lejos algunas cosas parezcan más reales, pero no es una diferencia enorme y prefiero los 5, 10 o 15 FPS que me puede quitar.
Lo que encuentro más útil en cuanto a la calidad de imagen, aunque me quite algunos frames, es Mesh Levels of Details, que a nada que lo bajes, los árboles al cortarlos se convierten en una especie de imagen de cartón pixelada y feísima. La forma de jugar es a través de servidores, en una interfaz bastante parecida a la de Counter-Strike. Aquí encontramos opciones como servidores oficiales o no oficiales, podemos sortearlos por el nombre, el número de personas que están conectadas o el ping que tienen. Una vez entrado en un servidor, eso se guardará en la opción de abajo llamada My Survivors. Aún así es mejor apuntarte el nombre del servidor y los detalles de tu personaje en un papel o documento Word, ya que a veces no se puede ver el nombre completo de los servidores y la parte visible es idéntica en muchos de ellos. También podemos crear servidores locales y jugar a solas o con amigos en LAN, o crear nuestros propios servidores públicos dándole a host. Aquí cabe destacar que podemos transferir los personajes de un servidor local a uno público que no sea oficial, siempre cuando tenga esta opción seleccionada. Para los que van a jugar por primera vez, sugiero que sea un servidor local o uno público PvE, pero que no sea hardcore. Si mueres en un servidor hardcore, pierdes tu personaje y hay que empezar con uno nuevo desde level 1. Entonces, hasta que uno llega a tener un poco de nivel o experiencia en este juego, es mejor empezar en unos servidores que no sean hardcore, donde aunque mueras puedes revivir en algún lugar del mundo con el mismo level y habilidades aprendidas. Bueno, después de elegir el servidor y cargar, tenemos que configurar nuestro personaje sobreviviente. Elegimos el género y lo tuneamos tal como nos apetezca. Pero ser originales, no queremos a Brad Pitt por ahí. Cavernícolas, por favor. Unga. Los objetivos del juego, por el momento, son sobrevivir. Por lo menos en los primeros días del juego y los primeros levels la única meta es sobrevivir. Si has conseguido esto y has acumulado varios materiales y aprendido algunas habilidades llamadas endograms, ya puedes estar más tranquilo y centrarte en evolucionar tu asentamiento, tus armas o adiestrar a alguna criatura. Siempre ten cuidado donde dejas tu personaje cuando sales del juego, ya que una vez creado no desaparece del mapa y al desconectarte del servidor o salir del juego, el personaje cae al suelo y se queda ahí hasta que vuelvas a conectarte o hasta que algún dinosaurio te coma o alguna persona te mate o te robe. Algunos posibles objetivos que tenemos dentro del juego son hacerte amigos y crear tribus. En este momento, los objetos y las mascotas son comunes para los de la tribu, pero también puedes hacerte enemigos con los que pelear cada rato, intentar destruirles las bases o saquearlos. Y por el momento, uno de los objetivos finales es invocar a una criatura mítica en una de las torres que se encuentran en el mundo e intentar derribarla para conseguir objetos escasos de mejor calidad. Una tarea bastante difícil que se podrá conseguir solo con la ayuda de toda tu tribu. Ahí todos juntos como un pequeño ejército de humanos y sus dinosaurios adiestrados. No sé si lo habré dicho antes, pero este juego es la leche. Bueno, en mi opinión lo es. Espero que disfrutéis del juego y si os ha gustado este vídeo, no olvidéis en suscribiros y darle a me gusta, aka like. Salutare YouTube și bine ați venit la acest tutorial / prezentare a jocului Ark Survival Evolved. Ce trebuie să știți despre acest joc? Păi că este destul de belea. Bine, dacă ți-l suportă PC-ul. Acțiunea se desfășoară într-un loc populat atât de oameni cât și de dinozauri, dar nu este într-un timp preistoric, putând construi arme și edificii destul de actuale. Pare mai mult un fel de Hunger Games cu motivul Jurassic Park. Nu avem informații despre trama jocului până acum de la producători, dar e posibil să iasă mai târziu când jocul iese din stadiul de probe. Ca să-l putem juca, computerul nostru trebuie să îndeplinească următoarele condiții: sistem operativ 64-bit Windows 7 sau 8, procesor de 2 GHz dual core, memorie RAM de 4 GB, placă grafică de 1 GB de RAM și compatibil cu DirectX 10 și în jur de 20 de GB de spațiu pe hard drive. Dacă îndeplinește cerințele minime, atunci jocul ar trebui să funcționeze chiar dacă nu vei avea opțiunile în Epic. Aici vă las configurația la care am ajuns după câteva ore de probe și care consider că oferă soluția optimă între calitate și performanță. Ne asigurăm că Resolution Scale este la full pentru a nu avea imaginea pixelată și blurată. Din următorul chenar, mie mi se pare important și util View Distance, așa că îl punem în Epic. Post-Processing și Shadows puse pe Low, exceptând cazul în care aveți un computer foarte puternic. Următoarele două opțiuni la maxim ne vor consuma în jur de 7 FPS fiecare pentru a avea o cantitate mai mare de nori și iarbă, dar mie mi se pare suficient ceea ce mi oferă și la nivele mici și fără a pierde cei 14 FPS. Din următorul grup de opțiuni, Motion Blur are efect vizual doar dacă Post-Processing este pus în Epic. Distant Field Ambient Occlusion este o opțiune care face anumite lucruri să pară un pic mai reale, dar diferența nu este prea mare și prefer să nu pierd cei 5-10 FPS pe care îi consumă. Mi se pare mai folositor în ceea ce privește calitatea imaginii Mesh Level of Details. Dacă nu este la full, copacii se transformă într-o bucată de carton pixelat atunci când cad. Ark se joacă prin intermediul serverelor, printr-o interfață asemănătoare a celei de la Counter-Strike. Aici găsim opțiuni precum servere oficiale și neoficiale, putem să le aranjăm în funcție de nume, numărul de persoane conectate sau ping-ul pe care l-au. Odată intrat pe un server, acel server se salvează în opțiunea My Survivors. Aveți grijă totuși, de multe ori nu veți putea vedea numele întreg al serverului, iar serverele oficiale au nume asemănătoare și nu veți ști exact pe care îl vreți. Putem crea noi înșine un server local și să jucăm singuri sau cu prietenii din LAN, sau putem face propriul nostru server public dând pe host. Aici trebuie să menționez faptul că este posibil să transferăm personaje de pe un server pe altul, atâta timp cât nu sunt servere oficiale și lăsând liberă căsuța No Tribute Download. Asta da cel. Cei ce veți juca pentru prima oară vă sugerez să fie pe un server local sau public PvE, dar nu unul hardcore.
Pe serverele hardcore, dacă personajul moare, trebuie să o luați de la capăt. Așa că până ajunge să aveți un pic de experiență în acest joc, este mai bine să începeți pe un server care să nu fie hardcore, unde chiar dacă muriți, puteți reînvia într-un loc pe hartă cu același level și abilități învățate. După ce alegem serverul și așteptăm jumătate de oră să se încarce, trebuie să ne configurăm personajul. Alegem sexul și după care pimpuim personajul cât mai hidos posibil, pentru că nu vrem brazi spiți pe acirlea. Obiectivele jocului sunt, în primul rând, să supraviețuim. Măcar în primele zile de joc, ăsta este principalul nostru obiectiv. Dacă reușim asta și acumulăm destule materiale și abilități numite endograms, putem să ne concentrăm asupra bazei noastre, armelor și a îmblânzi creaturi. E foarte important să țineți cont că odată apărut pe insulă, un personaj nu va dispărea atunci când ne desconectăm de pe server sau ieșim din joc. Pur și simplu cade și rămâne pe sol până te reconectezi, dar între timp poți fi jefuit și chiar omorât de alt jucător sau poți fi mâncat de un dinozaur. Alte obiective pe care le putem avea sunt să ne facem pretenași și să creăm triburi. Țineți cont că în acest caz toate obiectele tale și ale celorlalți devin comune pentru tot tribul. Și ne putem face și dușmani. Dușmanii care să ne poarte pice și să nu aibă valorile noastre și dacă le au, atunci mergem și le ciortim de la ei din bază. Și un ultim obiectiv pe care ne-l putem pune este să invocăm creaturile mitice din anumite zone de pe hartă și pe care dacă le doborâm ne vor da iteme de o calitate superioară. O sarcină destul de dificilă pe care o veți putea îndeplini doar cu ajutorul celor din trib și cu dinozauri îmblânziți pe care îi aveți. Nu vreau să mă repet, dar jocul ăsta este belea. Bine, în opinia mea. Sper să vă distrați jucându-l și dacă v-a plăcut acest video, nu ezitați să dați like și subscribe.